can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like Bună dimineața, oameni buni! Sau am onorat prima încărcare și mai am încă două. Și m-am oprit aici într-o stație de autobuz să îmi fac o cafea. Am încărcat câțiva tauri pe remorcă. Astăzi am la fel bio. Sunt într-un câmp aici. Și poliția am văzut că a trecut prima oară o dubă cu o viteză și cu sirenele puse. Semnalele acustice și luminoase. Ce s-a fi întâmplat? Oricum, eu tot într-acolo trebuie să o iau. Peste Gluckstadt. Și aia e. Niște animale așa de cuminți. Pe cuvântul meu, mari, dar foarte cuminți. Gata cafeluța! La ăștia care am încărcat acum, măi nene, nu știu ce să vă zic, dar părinții au clădit acolo un imperiu și acum crimă și pedeapsă. Cred că ăla era băiatul care am încărcat cu el și mama lui care era bătrână. Dar nu vă spun câta casa, fraților, case din alea, vile din alea vechi și dita mai curtea, grajduri, toate aruncate încolo și încolo. Aute colegul și-a lăsat cisterna de lapte. ,5 tone, 30 la oră, senzație majoră. Uite aici ce frumos. Pot peste apă. Bineînțeles o fermă. Băi, dar nu se vede deloc noaptea cu GoPro ăsta. Pare că nu știu dacă pot să intru din partea asta, trebuia să intru de pe partea cealaltă a străzii. Așa, acolo e crimă și pedeapsă. Să văd, poate reușesc să intru din poziția asta în curte. Vine și ceva din față, hai că am pus. Măcar e o fermă ceva, dacă e o mașină mică să bage repede pompă des pe undeva. Unii n-au treabă, ăla oricum merge în continuare. Auto. N-a găsit nicio soluție, uite aici ceva. Ei nu încă bătute. Bă, unii sunt proști rău, mă, frate, mă. Du-te naiba de meltean obosit. Mai era și bărba la volan. Că nu ai loc aici. Și eu nici nu mă bag pe margine acolo, că e dita mai șanțul și acum e umed. Pământul e plin de apă. Mai e ca astă vară uscat să mă bag pe peste tot. Și mă răstorn dracu, rămân aici în... Uite, putea să bage aici el. Dar n-ai, mă, ce să le cer, mă, frate. Ia uite. Pută morgă. Nu ai ce să le ceri. Eu am mai zis și mai zic, când văd camioane, mă dau într-o parte și dacă sunt cu bicicleta, să fac loc să ducă, frate.
aici un podeț. Ia, mai să vede ceva. Dacă mai vine cineva. Să opresc aici măcar. Îi dă capul meu, uite cât camionul. Am anticipat bine. Tot DAF. A, ăsta e cu lapte, sigur. Are remorca acolo. Tinerel. Salut, tinere. Gata. Am rezolvat-o. Și pe ce intrare? E închis. O să vedem. Pot? Parcă pot. Parte, să mă uit. Ce aici, boss? Animale. Ne vedem după. O să încarc în camion. Remorca am decuplat acolo. Fermă mare, curată, frate, n-ai ce să-i ceri. Să ne apucăm de treaba. Am încărcat 5 boi, pardon. Unde e? Aici. Acum să cuplez remorca și să încarc și în remorca restul. Deci remorca în oglindă acolo. Multă noaptea nu prea se vede mai deloc. Ia să băgăm. Gata și remorca. Remorca cu plată mă refer. Acum o să poziționez aici. Mamă, câta grașă și aici este. Hai de călărie. Așa. Puțin mai în spate. Cam aici mă și claxonat. Ajunge. Cam așa stăm. Mai am 5 bucăți, a început să lumineze. De acolo mi le aduce. Mai le încarc aici jos. Și am terminat bârciul. Mai am unul, mai am 4 boi. Prima oară aici în camion am încărcat boi. Ca să știți.
Ia să mai îmi bag niște cafeluțe aici. Am terminat și cu a doua încărcare. Navigația până la următoarea 39 de kilometri. Îmi arată o oră și 11 minute, dar nu e. Nu e chiar așa, trebuie să mă orientez pe unde să o iau, frate. Măi, dă treabă oamenii ăștia. Spunea trebuia să-mi deschidă poarta de aici. Dar nu, zic că am putut să intru și așa. Pe Cilișa. I-am zis că sunt șofer bun. Aha, a început să râd. Bine că în glumă am zis, ia uite și tu acoperișul, lua foc acolo. Hop, ia să vedem, vine ceva. Nu vine nimic. Ia uite-l pe unul cu duba din partea asta, după colț. Hai, boss, hai. Hai. Cu plăcere. Casa din 1690. Să vedeți și voi că tot vrea să mă întoarcă, să mă întoarcă, să mă întoarcă. Așa. Au-te văcuțele. Pentru că să merg eu cu 30. Bine că 30 și avem. Tot vrea să mă întoarcă navigația, dar n-ai, frate, n-ai ce treabă. Trebuie să urc pe B5. Pe ce mi arată aici e jale. E jalanie. Sure. Pe unde vrea să mă bage și să mă întoarcă. Dar am să pun camera pe cap. Și o să-i dăm așa în continuare, dar numai că trebuie să găsesc o stație, un refugiu undeva să mă opresc. Și când spuneai să o iau în dreapta. Da, da. Eu iau în stânga. Liber ca pasărea cerului. Uite mai aici o stație. Să-mi pun camera pe cap. Gata, tată. Am rezolvat-o. Dăm biceps, triceps. Ia să-mi pun și asta aici. Să vedeți și voi pe unde trebuie să ajung acum. Te duci cu harta. Apropo, mi-am șters contul de TikTok, că nu, n-ai cu cine, frate, acolo. Nu ai cu cine. Mai pierdeam și o grămadă de timp pe TikTok. După ce că timpul e foarte prețios. Uite că sunt casa aici, băi, frate. Așa. Casă, clasă. Bun. Haute. Mă pune să trec cu bacul. Așa, trebuie să ajung. Ia, uite aici. E un bac de 45 de tone. Se poate. Aici. Aveți tot ce reconfigurează rut. Uite exact aici. Uite, 45 de tone.
Dar eu am să fac o șmecherie, să o tai pe de-a dreptul, pentru că pe aici, pe unde mă bagă navigația, oricum e jale cu drumurile. Rămân înțepenit pe acolo și o să încerc să o tai eu pe de-a dreptul pe undeva. Dar mai trebuie să urc pe B5-ul ăsta și trebuie să cobor aici undeva unde face cruce cu B431 cu San Margariten. Deci aici navigația îmi spune să o iau pe partea aia așa. Pentru că drumul ăsta care merg e interzis 18 tone în sus, de la 18 tone în sus. Și stai puțin că am mai văzut ceva. Ce vorbești dacă nu o fi închis în față? San Margariten, da, e închis. Eu oricum îl locolesc. Și că să o iei pe B5. Nu știu, câteodată dă kicks navigația asta mea. Care mai mi-a scris, mă? Deci, aici avem pe tonaj 18 tone interzis, sau de la 18 tone, cum vreți voi. Și aici trebuie un fompain, e cu mâncare pentru animale și alea așa. Uite câte animale și containere vin aici, frate. Ca să vedeți și voi. Deci dacă are cineva încărcare aici sau descărcare și nu știe cum să treaba, îl zăpăcește navigația. Să nu te dai mai pe margine, să mă dau eu în bordurile alea, să-mi rup cauciugurile. Și în față avem încă un transport de animale vii. Îl văd după lumini. Ia uite. Alb. Deci remorca o am încărcată. Mai am 4 boi. Da, fiți atenți că nu mi-a dat număr, mi-a dat numai strada. Trebuie să mă orientez acolo. Și după aia merg la abator, descarc, spăl și mă întorc înapoi aici, pentru că mâine am vițeluși de încărcat pentru la firmă. Și cam asta a fost cursa mea de 3 zile. Uite, colegul meu urcă pe B5, dar noi urcăm în direcția cealaltă. Ăla are oi. Sigur nu e din zonă. Mi-a dat și el flasher, că i-am dat și eu. Mă uitam când am ajuns ieri la abator. E o firmă mare, are camioanele, un albastru închis. Băi, frate, și am văzut că a primit o grămadă camioane noi. Au cumpărat o grămadă camioane noi Scania, dar nu cu cabină mare. Și remorcile în spate tot nou, complet nou. Nu zici că doar capul tractor. Și avea o tehnică. Erau încărcați cu tauri. Nu mai au ferestre, au numai ventilatoare, frate. Deci tu nu mai vezi animalele înăuntru. La mine se vede că la mine e cu ferestre. Și mult mai ușor de spălat, după câte am observat, în interior. Intri și speli, sunt pereții drepți. Chiar e șmecheră tehnica. Bun, ne vedem când coborâm după... Ne auzim când coborâm după P5. Deci asta încerc eu să fac acum. Uite, vedeți? El mă duce peste pod, peste canal, în partea cealaltă, să ies, să vin, să mă întorc și să trec cu bacul aici. Iau. Dar na, eu cobor aici la ieșirea asta, la următoarea ieșire de fapt.
E 5,5 tone și merg înainte cu sau fără prea multe cuvinte. Și stai așa pe de-a drept. Sper să am un să las remorca. Spre Gluckstadt e închis. Numai că noi nu mergem încolo, mergem încolo. Numai animale bio am astăzi. La abatorul la care merg, numai bio sacrifică. Mamă, dar cum am auzit cum au curățat ăștia drumurile, vedeți voi? Ia uite pe aici, pe unde nu circulă multe camioane, cât de curat. Ați văzut și voi? Nu sunt sticle cu pișat, când din alea, din pahare din alea, din carton, de la cafele. Da, nebun. Da, nebun. Da, nebunul. Aha, că da semnal. Deci fii atent, nu te... Bine că el așa vede străzile, știi? Dar dacă o ies să iau după el acum, am ocazia să rămân înțepenit. Am luat-o odată când eram cu Scania, țin minte, și arăta strada închisă acolo. Era indicator cu stradă închisă. Tot în aceeași zonă, în Eclac. Că, după cum am auzit săptămâna trecută, Mariane ai acolo încărcat. Când am auzit de Eclac, e clară treaba, deci e jale. Și n-am știut, pentru prima oară. Băi, frate. Și am luat-o pe niște străduțe. Am ajuns la un moment dat. Deci aveam Scania aia veche cu remorcă. Am ajuns la un moment dat pe un drum doar betonat, pe unde trebuia să mergi cu roata. Erau două dâre așa. Și pum, și era unul restaura o casă din asta învelită cu trestii. Să uita ăla, mâncați aia-și gura. Bă, ce cată, mă, nene, ăsta pe aici, băi, frate. Ce să caut? Uite, peste podul ăla trebuie eu să iau. Și am ajuns. Și după aia m-am uitat, țac, pac, pac. Mi-am luat drumul ăsta, corect. Și am mai venit din partea cealaltă, din față. Și mai există și pe acolo un drum, dar tot așa, e foarte rău. Ai loc, dar e foarte denivelat. V-am mai spus eu vouă că aici e pânza freatică prea la suprafață, frate. Și sunt multe case strâmbe așa, dar cu totul. Cu totul mâncați aici. Na. Imagrate, numai înainte. Nu știu dacă e adevărat, dar am părerea că ăștia e sub nivelul apei. Da, și voi aici pe teren câte dâre din astea, șanțuri să scurgă apa, știi? Uite, și aici la fel. Ce soi links, frate? Îmi zice aici 30 la oră, 5,5 tone. Păi nu mai merg eu drept înainte decât să iau pe aici, uitați-vă și voi. Hai, mă. Și de aia, dacă vii și nu știi, uite cum era colegul meu. Și cum am fost eu prima tură. Am luat-o direct pe acolo, frate. Eram la început atunci. Și rămâi înțepenit, frate. Nu mai te scoate de acolo nici cu elicopterul. Ia uitați-vă și voi. Ia uitați-vă și voi. Pentru bucata asta de aici de câteva sute de metri. Și nu știu de ce am eu părerea. Nu știu de ce am eu părerea că ăla e undeva pe aici, dacă nu mă înșel.
Hauptstraße. Păi Hauptstraße e și aici. Ia să opresc eu ei să-l sun pe șef. Sau să văd dacă am numărul ăsta de telefon. Deci, că de ce trebuie să... e clar. De ce trebuie să cunoști germana, știi? Să vorbești. Uite de aia. Uite că mi-a trimis. Nu, mă rog. Cum dracu îi spune, mă? Ia să vedem ce zici. Nu știu exact. Guten Morgen, Marian von Prot. Wo muss ich hin? Ich bin auf Hauptstraße, aber ich weiß nicht, wo genau. Wie bitte? Ja. Ja, genau. Ich bin hier in dieser Kurve. Rechts ist Richtung, ich weiß nicht was genau. Kleve oder? Nee. Ja, Richtung Öklak, ja? Wenn Sie sind auf Straße, ist kein Problem, da? 9, also, weil ich habe keine Nummer gekriegt, deswegen, Hausnummer. Okay, immer gerade. Hier ist Wilster, nach rechts und Nordrop. Ja, ich bin in dieser Kurve hier. Ja, immer weiter, genau. Haben Sie schon im Dreiwagen? Mhm. Ja, was ist hier? Die Nummer 2. Mi-a închis. Azi că e pe stradă. Trebuie să-l văd. Îi curge și nasul, o avea corona. Uite că se vede. Gata, te-am văzut, boss. Îl cunosc, bă, pe ăsta, bă! Și el e șofer, bă! E șofer la un abator. Sau lucrează la un abator. Aici l-am văzut odată că strângea frunzele. Hai că ne vedem după. Da, să decuplez remorca și trebuie să intru cu spatele aici. Când dădea numărul 9, era top. Dacă nu mi-a dat. Să punem avareile. Ce frumos sunt. Limuzin din aia roșii. Le aduce cu tiribișca aia pentru animale.
și descarc direct. Îi încărcăm direct în camion. Hai că îi văd eu creanga acolo și aici o las. A? E groasă, mă? Hai că nu e groasă. Ia o să. Hai. Bun. Aici, ne vedem după. Gata, am terminat de încărcat în sfârșit. Cuplez remorca. Hai mă, treci. Moi. Trebuie să vă las aici pentru că mă ajută el, fiind șofer. Mă ajută el, stă el acolo la proțap. Și nu o să mai filmez jos când o să cobor, da, aia. Bă, nu vreau să urce, mă, frate. Atât de speriați erau. Au fost în aici. Și că mai am doi. Păi, eu nu mai aștept pe ei alții. Hai. Gata. Hai să vedem cum ieșim de aici. Mai stau 9 minute pe ciocane. A trebuit să fac o grămadă acte, să le scriu, să le săpăcesc. 4 ore 38. Oricum trebuie să-mi fac o jumătate de oră de pauză. E clac, e clac. Puteam să întoarc, să-mi bat pe cioară. Unde să mă duc mai... spre Wilster. Cred că întorc o bag aici cu spatele. Și așa nu vine nimeni. Nu știu ce să fac. Îmi bat piciorul, merg și pe partea asta. Dar numai că pe aici e drumul mai nasol. Da, merg așa. Da, nebun. Auzi ce spune. Da, nebun. Da, nebună. Mergem așa deocamdată, asta e. Mi-a spus, auzi ce se aude ghinde deasupra pe cabină. Că și el când pleacă și are camionul acasă, pleacă tot pe aici. De multe ori. No, bine atunci. Te auzi. E drumul prea de nivelat. Au. Au. Oh. Și așa e până când o să ies la liman. Ia uite mă, e ora 9. M-am trezit la ora 5. La ora 5, am 3 ore jumătate deja de muncă. Și să zic încă 5 ore până la abator. Jumătate de oră, a? De că nu mai am eu timp să mă întorc, mă. Asta e. Dacă îmi rămâne ceva timp, spăl, vin cât îmi permite timpul. În
Încă autoparcare și aia e. N-am încotro. Nu am încotro, frate. Ar mai fi o variantă să tot merg înainte, dar acolo iar e. Să ieși așa drept la autostradă aici și acolo, mă. Mă duc până la Neumünster și cred că așa și fac. Bine, drumul o să fie tot așa, dar n-am încotro. Așa o să fac, frate. Și o să ies la autostradă, acolo îmi țin tot înainte și ajung la Neumünster. Să știi că aia e ideea. Op! Oa. Dacă puteam să... Da, și acolo mă chinuiam, e greutate și așa în scurt. Doar dacă nu mai am nicio alternativă să mă apuc să-i scot cauciugurile după jante. Dar dacă mai ai alternative, mai bine, chiar dacă o iei pe ocolite, du-te drept în față, frate. Și aici trebuie să o iau în dreapta. Că dacă mă duc în stânga, mă duc la bac. Uite. Stai spune-i fere. Uber de fere. Și așa ocolesc și Itzehoe. Cred că acum oricum e aglomerat. Ia, uite, tot îmi spune să mă întorc, frate. Ia uitați-vă și voi, ia uitați-vă și voi ce aici. Desen. Șarpălău. Hales, mă, devlă. De acolo avem un pod mare unde trece trenul, frate, peste canal. Au cum să vede drumul, ca în desene animate. Ca în desene animate, mâncați. Nici nu știu, dar îmi pare că am o filmare, dar aia, uite, alt canal aici. La început, când începusem eu să filmez, de fapt. La început, când începusem eu să filmez. Aici mai avem un fermier în stânga și am luat-o, dar am fost mai cu camionul. Pe un drum, Doamne, Doamne. Doamne, Doamne. Erau la fel două dungi din astea pe unde mergeai doar cu roțile, dar erau foarte stricate și așa, cum să spun eu, înclinate și umezeală, mi-era frică să nu alunec jos în șanț. Doamne, până aia a fost prima oară unde mi-a zgriat câinele lui camionul și pe stânga și pe dreapta. Avea un câine, uite așa, cu ghearele. Și l-a zgriat. Până am aflat că merge și pe aici, frate. E puțin mai lung, dar tot 5 tone interzis. Dar e mai bine decât pe partea cealaltă. Și mi-a dat câinele daună și pe o parte și pe alta la camion, la vopsea. Și am zis, ia uite ce mi-a făcut câinele tău. El nu era acolo, era în grajd când mi-a făcut mie câinele zgrieturile. Nu, că nu e de la mine, mă, nene, mă. Și când stăteam eu de vorbă, a venit câinele, frate, și uite așa trăgea cu gura de preșul ăla de pe spate.
Zic, uite. Păi las că avem asigurare pentru alea și nici nu știu, așa a rămas. Așa a rămas camionul, frate. Era, țin minte, atunci nou la început. Aici trebuie să fac stânga. Deci îmi zice să mă duc în față. Acum iau pe aici eu. Bramstedt. Păi nici nu știu, mă bat Segeberg. Păi nici nu știu, mă, dacă m-aș duce. Pe partea asta altă drept. Și mă duc pe partea altă drept. Vezi, 7,5 tone. Mai eu o iau pe nițel, hopul e mare ăla, multe semafoare, multe alea. Așa că o iau pe aici, pe de drept. De 4 ore 23 mi-a arătat pe acolo, nu? Până nu trec de ultimul indicator, nu se potolește navigația. Asta tot mi arată pe acolo, dar eu mă duc pe partea asta altă, frate. Și ne-o Münster, ce e aici, doamne? Ce asta? 205 ăsta. Mergi pe 205 ăsta cu capul gol. Pe acolo o iau. Op, o las mai ușor. Ușuriel. Acum îmi spune să merg numai înainte, dar încă este restricție aici. La fel. Și am să vă arăt pe unde am luat-o, la ăla care mi-a zgâriat câinele camionul. E aici undeva o apă. Bine, aici la început drumul e cât de cât bun. Vreo 500 de metri. Aici imediat după canalul ăsta. Și odată mai m-am dus și în partea asta la altă. Eram cu camionul. Uite aici. Așa drept. 5,5 tone, nu 5, mi-a rămas cu toate 5,5. Și la ăștia vin camioane cu cărămizi, cu materiale. Da, na. Oi, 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 Sper să am mâine cum să ajung acasă. Sper. Așa ne-a fost vorba. Mă refer la timp de condus. Ia uite pisica, bă. Ia uite pisica, bă.
A sărit în șans. A sărit în șans, frate. Ia te văd pe unii în față de la drumuri sau nu știu, tund copaci, tund de iarba, mă, pe margine. Au băcuțele. Face loc lângă copaci. Tund de iarba lângă copaci. Dacă nu mi-aduceai aminte, nu știam. O să o mai trăim, mă, nen, dar cred că nu mai are animale. Ultimele animale le-am luat noi. Era un moșulică bătrân. Doamne, ce... Animalele erau, cum să spune, hrănite bine, dar nu prea avea condițiile necesare. În grajd, în câmp, nu era problemă. În grajd, mult noroi, bălegar, pișălău din ăla, Doamne. Păi cam am ieșit la Luminiș. Dar aici nu-i problemă. Oricum o ții în drept înainte, să pot ieși la autostradă. Și după aia, bă, ce acolo, Doamne, pe B430. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I